Autoritățile publice au terminat de amenajat spațiul din piața Litovoi, iar crescătorii de mii au venit cu marfa la vânzare. La orele prânzului, aceștia spuneau că vânzările au început timid, de vină fiind, ca de obicei, puterea de cumpărare scăzută a târgujienilor. Aveți clienți, au venit oameni, da, să se intereseze. Nu prea a început așa să vină oamenii. De prima zi? Prima zi, da. Sperăm că o să vină, o să mai găsească bani și pentru sărbătorile astea de Paști. Prețul, ce e mai important, prețul cât e? 230, 250. Negociat? Depinde, da, negociat. Păi de-aia ne aflăm la piață, ca totul să fie negociat. De cât e kilogram? 220. De unde veniți cu ei? Stai, din Târgu. Pentru ca spațiul să primească autorizația de funcționare a fost nevoie de asigurarea unor condiții minime, precum apă curentă, asomator și sistem de colectare a resturilor animale. Cei care vin cu miei la tăiere trebuie să plătească o taxă modică. Cât plătesc crescătorii? 7 lei și 10 bani. Câți au venit până acum? Până acum sunt 4, 3 cu mie și 2 cu ei. Da, e la început. Până la sfârșitul săptămânii o să dormim. Ce prima zi când se sacrifică miei în abatorul, să spunem, punctul de tăiere din municipiul Târgu Jiu. Un număr destul de mic de sacrificări până la această oră. Noi am făcut o examinare clinică a tuturor turmelor mari din județ și în urma verificării și discuțiilor cu proprietarii de ovine avem statistic în jur de 15.000 de miei care poate să fie sacrificați. Din păcate, prea puțini au fost și dispuși să plătească prețul cerut de comercianți. Oamenii spun că, în cel mai bun caz, vor cumpăra doar cât să-și satisfacă pofta. Prețul aici pentru locul amenajat e foarte mic. Deci e enorm, 220.000 e enorm. Nu ne putem, Târgu Jiu, nu se poate compara cu București. E mai ieftin în altă parte? Da. O dată-i Paștele. Deci veți cumpăra unul el? Da. Ați negociat? Cum se parte? Da, am negociat, că nu se negociază. E mare prețul? Mare, foarte mare. Cei care nu vor să plătească peste 20 de lei pe un kilogram de carne în piața special amenajată mai au o șansă, la crescătorii dispuși să vândă mii în viu.